punctul nostru de vedere, punctul gastronomic local nu este numai despre mâncare. Este despre oameni, despre comunicarea în timpul mesei. Am avut niște oaspeți din New York și au fost foarte surprinși când au văzut că la noi masa se servește timp de 3 ore. Cum să stai 3 ore la masă și să servești masa așa în tihnă și să mai comunici și cu vecinii? Vai, păi este extraordinar. Dacă e aranjată bine, se duce. Păi am și petricele, că dacă e setcă simplă, încărcată cu plumbi la ea, nu, cade imediat, nu încurcă nimic, se duce pe fund direct. Dar eu setca asta o folosesc și pe față și pe fund. Și am legat petricele, din 6 în 6 plute am legat petricele, ca să se ducă la fund. Dar și când am nevoie, le scot imediat. Dar plumbii, pune, desfăi, ce înseamnă? Nu pot. Eu acum, în fracțiune de secundă, dacă vreau să dau pe față, am 20 de petricele sau 20 și ceva. Imediat le dau. Și am aruncat altă toană și m-am merg pe față. Dar pe fund, acum așa merg. Și merge un pic mai ușor acum față de plumbi. Plumbul chiar se târe pe fund. Astea, dacă eu le-am legat la înălțimea asta, cam așa merg. Nu chiar pe fund. Da, e cu 10 cm, 15, cam la 15 le am eu. Domnule, ai legat acolo? Acum eu i-am schimbat asta să văd cum merge. Tu rămâi capitan, eu sunt capitan pe barca aia. Mai puțin. Asta будет direct пищать, бы еще лазить на корму не будешь, не? Так direct. Uite așa, vezi? Mergi la plumb de acolo, jos, trage la plumb, trage. Bun, gata, dă-i drum. Perfect. Bun. Toana înseamnă în limba română, o toană, când arunci scula, setca și când o scoți. Și asta nu înseamnă o tonă de pește am prins, nu? Înseamnă deci toană, tradus din română, prins sau nu prins, la noroc. Dar etimologic vorbind, în limba lipovenească sau limba rusă, se zice tonea. Da. Deci tonea. Acum, cine au fost primii pescari aici în zonă și cine a preluat această denumire? Românii de la tonea sau lipovenii de la toană? Există și o localitate cu denumirea de Tonea, în județul Călăraș, pe malul Dunării, pe malul Borcei. Dar, așa să zicem, mergem să dăm o toană. O toană, 2 toane sau 3 toane. Și mie merge pe fund acum. Da. Eu, și nu știm ce prindem și cât prindem, da, îi zicem toană. tot asta. Saghiță.
peștele tot timpul, în special pe Dunăre, da? Peștele tot timpul urcă contra curent. Uite, sunt. Da. Și eu merg invers. Da? Și clasa mea așa stă. Ai văzut cum stă? Ia uite, Toma, unde e crușul și unde sunt eu. Așa am este, cerc, semicerc. Și el când urcă, se încurcă până la urmă. Care dă pe sus, dă. Care vrea pe jos, n-are unde pe jos, dacă eu doar atât am. Dar ăla mai mic poate trece, dar ăla mare n-are cum. Monstru. Trebuie să încurce dacă vrea. Am prins somn la 55 de kg. Eu, mai de mult. Mă ocup tot ce înseamnă de exterior și relația cu Dunărea, adică cei care doresc să facă o plimbare pe Dunăre cu barca, le oferim o mâncare în mijlocul naturii, adică cu peștele prins sau procurat proaspăt de la alți pescari. Să luăm gustarea pescărească. Dar ai ales când vine cea mai mică sau asta a fost? Asta a mai rămas. A, asta a mai rămas? Păi o gustare, ce? Dar ai ales-o pe cea mai mică sau asta a fost cea mai mare? Asta a fost, la rând. N-am ales-o pentru asta. Ce mai bună? Iarbă de pește este cu apă Din Dunăre. din Dunăre. Da, dar zice, mai de la mijlocul Dunării. Și a avut apă numai de la Dunăre. Da, eu- Și a spălat și... Unde stau acum la mama, când trăia aia nu bea apă de la robinet, a anulat toți robineții. Zic, de ce ai anulat? Păi mama, mi-e frică că dacă se sparge robinet și nu-i nimeni, să nu mai inunde. Păi și apă de unde bei? Păi de la streașină. Acum apa e limpede, în scădere, nu? Da, e limpede că e în scădere. Da, dar acolo e iarbă pe mal. Că 10-15 metri de la mal și e apă mică și se bate la ea mică. În iarbă. Mulți care vin vor să cunoască comunitatea locală, gospodăriile din sat, eu știu, o activitate de tâmplărie, de un mierar sau alții care se ocupă cu alte îndeletniciri. Orice om care se apucă de apicultură, odată ce înțelege ce e apicultură și ce face albina, e imposibil să nu se îndrăgostească de meseria asta. Tot ce face albina, tot ce este medicament. Rolul apicultorului e ca și unui doctor, ca și un medic. Pentru că vine omul să-și ceară, dă-mi și mie tinctură de propolis. Apicultorul trebuie să și știe niște lucruri, nu numai că produce și gata. Pentru ce e păstură, pentru ce e polenul, pentru ce e tinctură, pentru ce e propolisul. Când am început să dau miere de rapiță, tot zicea, băi, asta e untură. Când a dat de gust, a zis, bă,
Mie îmi dai numai mere de rapiță. Deci, ăsta este efectul. Eu n-am avut până anul trecut mere de mană. Și toți s-au uitat, zice, asta ce fel de mere neagră? Și trebuie să explici omului că merea de mană nu se extrage din flori. Se extrage din scoarțe, se extrage din diferite de-astea mană, de frunze, Este unica mere care nu se extrage din flori. Frumoasă, aspectoasă. Aceasta e pâinea cu cartofi. Un produs bun îți iese cu ingrediente bune, de calitate. Nu poți să faci rabat de la calitate, pentru că vrei să ai un produs bun care te reprezintă, un produs de care lumea să vină să mai întrebe și să-l consume cu plăcere. Pâinea cu cartofi, cartoful adăugat în aluat îi dă o savoare deosebită, o prospețime pâinii și un miez moale, iar coaja este crocantă și un aspect plăcut. Rezistă și mai mult, e foarte frumoasă la feliat și foarte gustoasă. De asta este apreciată de clienții doamnei. Eu am fost la el de 2 ori, mi s-a părut atât de curat înăuntru, încât avea impresia, la un moment dat am intrat în altă lume. Nea Grișa face o notă de comandă telefonică din timp și îmi dă răgazul necesar sau mă întreabă dacă s-a ocupat, să nu mă aglomereze și îmi lasă timpul necesar să-i colectez tot ce are nevoie, pentru că el le vrea foarte proaspete, deci toate sunt culese imediat de curs de o oră, 2 înainte de a le ridica. În general roșii sherry și verdețuri mai producem pentru el și pentru noi acasă verdețuri. În rest nu producem cantități mici și verdețuri sau altele pentru comercializare. Suntem în continuare, suntem încă în studii și la definitivarea gustului care să-l lansăm, să-l oferim. Până acum suntem satisfăcuți, e bine ceea ce am produs, ceea ce am creat, dar e loc de mai bine. Pește, o să punem puțină sare gunjoasă, să se încingă. Gustoase, dar nu se simțea gustul ăla de pește. Ciorba de pește trebuie să aibă pește. Nu vreau să mă laud, dar am un gust foarte mult și în primul an și în al doilea an n-am lăsat pe nimeni să facă ciorba de pește și tot ce însemna pește la grătar, saramură. Deci o făceam după gustul meu. Da. Și cu greu așa am mai lăsat pe altcineva, pe soția mea, să mai facă și ea câte o ciorbă de pește, dar Ți-am trecut. după gustul meu, acum într-adevăr am încredere să o las de la cap la coadă. Am avut profesori buni. Storceagul, de exemplu, face numai ea, eu nu-l fac, nu mă bag la storceag. Storceagul este numai obligația ei de a-l face și îl face foarte, foarte bun.
Dar de multe ori gust și spun, nu, mai trebuie puțin acolo, o chestie, o aia. Nu e prea mult de aia, e prea mult de aia. Și atunci, deci, Gustul se desăvârșește la sfârșit. Gustul îl dă bucătarul. Și calitatea ingredientelor. Și calitatea, Adică una este categoric. să folosești pește de captură, de exemplu, deși este aceeași specie, și pește de crescătorie. E o mare diferență, la fel pe prospețimea legumelor, ingredientele să fie de sezon, obținute local, știți voi, lanțul scurt alimentar, from farm to table sau from river to table, în cazul nostru. Cred că și asta e important, dar și faptul că în rețetele pe care le avem, da, pornim de la niște rețete tradiționale care s-au gătit în familie și în comunitate de mult timp, dar în același timp le și adaptăm gustului nostru. Am avut oaspeți vechi care au revenit, am avut oaspeți noi, oameni care au fost foarte încântați de mâncare, au fost încântați să ne cunoască povestea, să cunoască localitatea și atunci n-ai cum să fii decât obosit și satisfăcut. Sunt foarte mulți cei care revin, chiar Da, mă uitam da. pe rezervări și în unele weekenduri, chiar și, nu știu, 60-70% am avut persoane Da. care au mai fost aici.
ceea ce facem aici este o activitate de pionierat, că suntem conștienți că Indreștiul și noi avem multe de oferit pe partea de gastronomie, natură, diversitate culturală, etnică și toată treaba asta, dar în același timp Indereștiul și toată zona aceasta nu este cunoscută, nu este o zonă turistică și mai mult nu este nici pe o rută foarte tranzitată, să zici că oamenii ajung cumva tangențial aici. Mulțumim, poftiți la masă. Ciotata atâta, ciota Irin mai e Zoltancu, adin Popistan, adin Popistan. Farfuriile de ciorbă sunt acolo de... Uite, sunt acolo, nu am văzut pe masă. Sunt poate Nea George Buchin, acolo. Vă rog, chiar vă rog, ce vreți Am voi? așteptat un pahar, ciotării. Nu, tăi. Naș pahar, da. Are și tăi pahar, mă, ce. Scumbia e prinsă de pescarii noștri. Bravo, хорошо. Iar aici ai Ciorbă un nu vrei? Am farfurii. crab la cuptor, întreg, despicat pe spate și băgat la cuptorul nostru din curte, la lemne, făcut de fila, de soția. Eu doar l-am curățat și l-am despicat. L-ai prins. Ai făcut mânca cea mai grea. De Hrișa, cine e autorul la ciorbă? Peștele prins de noi, Aha. ciorbă făcută de mine. Da? Da, da. Le ai, văd. Încă n-ai gustat? Nici n-am, păi, dar nu, numai aroma m-a dat pe spate. Mă și cu peștele cu Dunărea, nu? Așa e. Da. Din chiar...
Îmi ieși un chip de pește de Am 32 de ani, n-am mâncat ciorbă de pește. Da? Eram o pacoste la casa omului. La un moment dat îi spune la ăla, zice, băi, îți place peștele? Îmi place. Ți-e foame? Normal că mi-e foame. Mănâncă, mă, nu te mai schimbă nosetul, dar mănâncă, mănâncă. Și a început și ăla, încet, a început și ăla cu... Da. Așa. Pe mine așa m-a învățat lipovenia, așa se mănâncă. Cu mâna se mănâncă pe sus, nu cu culița. Kalinka, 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 Maya, Sabuya, Kalinka, Kalinka.